salariile deja sunt mici, dacă ne mai taie și sporurile vor fi și mai mici noi asta. Nu avem, ne-au tăiat și voucherele de vacanță, ne-au tăiat și bonurile de masă, personal puțin, din ce în ce mai greu, cât mai multă muncă și bani mai puțini. Foarte multe responsabilități față de ce ni se cere. Nu suntem apreciați sub nicio formă. Nici aprecieri, nici nu suntem respectați și, din păcate, trebuie să ajungem și la acest protest pentru că ne amenință cu tăierea sporurilor și nu putem să trăim așa. Adică o să ajungem mai puțin ca la un supermarket, adică salariile deja sunt sub 5.000 de lei și dacă mai ne ia și salariul și sporul, și nopțile care sunt foarte grele. După o noapte deja e o zi pierdută, ești terminat, nu poți să mai faci nimic. Și o infirmieră la 10 saloane de pacienți, cu diverse patologii de boală, cu fracturi, cu imobilitate, cu stând mai la pat, adică și noi avem tratament foarte, foarte mult, tratamente și nu poți să le faci față singur. Și fără sporul și nopții nu se plătesc, adică deja suntem foarte, foarte stresați. Bun, să ne spuneți cu ce probleme vă confruntați. În primul rând, noua lege a salarizării, noul draft de lege al salarizării propus de către guvernul actual nu face altceva decât să ne dezavantajeze din toate punctele de vedere, în mod special pe partea de sporuri. Sporurile se diminuează undeva la un 50% în secțiile grele, secții cu risc major. Acolo întâlnim secții precum secțiile de ATI, de terapie intensivă, patologia, boli infecțioase și multe altele. Totodată, marea nemulțumire a noastră este faptul că ducem greul de mai bine de 10 ani, lipsă de personal, o lipsă acută de personal, iar munca devine din ce în ce mai grea, iar remunerația pe care o propun aceștia este una, din punctul nostru de vedere, ca fiind bătaie de joc la adresa noastră. Realitatea din spitale este una destul de cruntă, pentru că suntem foarte puțini, trebuie să suplinim lipsa altor colegi, altor angajați, dar atunci îți survine mult mai mult de muncă și este destul de greu, presiunea și munca devine din ce în ce mai grea și există riscul să dispară din acuratețea actului medical dacă nu este susținut din punct de vedere al resursei umane. Vrem dreptate în sănătate și nu vrem să-i lăsăm pe interimari să ne ia din bani. Asta este realitatea. Să ne spuneți în primul rând cu ce probleme vă confruntați. În primul rând ne confruntăm cu o lipsă acută de personal. În al doilea rând ne nemulțumesc prevederile din noua lege de salarizare. Domnul ministru Păzlaru se comportă ca Moș Crăciun și mai apare cu câte o surpriză, dar neplăcută pentru salariații din sănătate, cărora li se restrânge dreptul la acordarea unor sporuri de condiții. Adică, spor de condiții deosebit de periculoase se poate acorda doar 10% din personal. Pe care sunt criteriile? Că nu a dat niciun criteriu. Cum vom acorda acel 10%? Cui vom acorda? Este de noaptea minții, ca să zic așa. Nu mai spun de coeficienții. Coeficienții de salarizare din noua lege de salarizare sunt extrem de mici față de celelalte familii ocupaționale din România. Un asistent medical pleacă cu un coeficient de 1,6, ceea ce este, având în vedere complexitatea activității medicale, dar și nivelul de studii care este minim, sunt minim studii postliceale, să nu mai spun că unii asistenți avem studii superioare, este nemulțumitor și extrem de umilitor până la urmă. Da? Care ar fi mesajul pentru guvernanți? Păi acum mesajul este către parlamentari. Să nu voteze noua lege de salarizare. Ne mulțumește atât de multă lume încât mai bine să nu voteze. Vă confruntați? În primul rând, lipsa personalului, da, este foarte important. Oamenii muncesc în condiții destul de grele.